Da, bun venit la un nou episod. Eu sunt Vali Pro Gamer și da, m-am gândit să fac un episod și în acest episod nu o să vorbesc. Wow! Pentru că vreau să văd dacă e calitatea mai bună la videoclip și da, vă las cu videoclipul. Dar întâi am să pun pauză și revin direct în meci. Da, și o să spun eu acolo pe ecran ceea ce zice în acel moment. Da, de-abia acum am observat că nu pot să ghid microfonul. Deci, haideți să jucăm. Poate facem și 11 ca trofee și facem un chest opening. Da, jucam prost. Wow, dacă talagul am. Mă, te-a prins? Da. Nu o să dau rigi acum, că după aia o să se audă ca naiba. Da, am zis să vă prezic contul meu, e tot contul meu acela Vali, deci. Am pe Shelly de Power Up cu cel mai rar skin de joc, Star Shelly, care nu mai pot să lua niciodată. Și Bandita Shelly, Nita, Gold, Ball. Am să trec așa prin fiecare caracter și da. Ne-a scuzat. Am level 96, 5 name n-am și da. Nu prea-mi place, probabil. La Roblox cel mai mult are la 6 minute 15, Begin de 2 minute 41. Vedeți și voi pe aici. Și da, nu uitați să dați un like la acest episod, vreau să strângem 2 like-uri. Dați subscribe și clonțul pe el, dacă vreți. Like.
și nu vorbesc, că-s concentrat. Dacă întreabă cineva în comentarii. Și scrieți-mi acolo jos în comentarii ce să mai postez de și More Than Ops. Și locul 2 e bun. Că deschid un box? Nu. Mai trebuie leacă. Mă, patru. Probabil. Aha. Sunt băgat la mijloc. Ce frumos este jocul. Vedeți câți bani am? Nu, bă, nu cumpăra ofertă. Nu stă oferta aia acolo. Mai am bani pe PayPal. Vedem acum. Vine un meniu unde am eu jocurile și să-mi zice ce jocuri să mai joc. Revin repede. Am revenit. Să-mi ziceți ce joc să mai postez. Jocuri, ce să mai postez. Roblox, Car Parking, Modern Ops, Critical Ops, Brawl Stars. Sau mai zicem, țin voi ce jocuri să mă mai joc și să postez. Da, și cam și vă recomand aplicația asta azi screen recorder. N-am niciun pic de lag. Și da, o să vă arăt și o leacă într-un joc, să trec o leacă prin el, să vă arăt ceva. Să vedeți că n-am așa de mult lag. Da, acum o să vă arăt. Am să pornesc din meniul ăsta unde mi-arată login, in și da. Nu trebuie să cu numele ăla. Băi, și n-am așa de mult. N-am cine știe ce mult lag. Da, și ce mă găsești pe mine? Pe Cheeseman. Dacă întrebați, da, sunt prieten cu Cheeseman. Și da, și mă mai găsești și pe contul mare. Pe contul acesta. The Killer Bull. Am level 50, ceva 60, 5000 de kg. Eu să vă arăt și la loadout-ul. Începem cu pistoalele. Am pix de skin-ul ăsta de la un Critical Pass. Pe SMG-uri.
Valley Pro Gamer și aveți grijă, stați în casă și dați și voi un like. Eu v-am pupat, pa, pa! Pa! Bă, tu ce nu înțeles de aici? Tu mai vrei să te mai uiți, nu? Bine. Ce aveți, m-am glumit, haideți, pa! Pa, v-am pupat!